M, cea mai puternică literă din universul BMW, are un nou partener. Pro Leasing Motors este dealer oficial BMW M. BMW M sărbătorește anul acesta 50 de ani de existență, o jumătate de secol în care s-a impus în lumea motorsportului și a fascinat milioane de oameni din întreaga lume. Am marcat acest eveniment în showroom-ul BMW Pro Leasing Motors, printr-o selecție de modele BMW M iconice. Pasionații s-au aflat în compania unor nume din trecut și a unor vedete actuale care au contribuit la crearea literei pe care o întreagă planetă a ajuns să o iubească. O ocazie bună să ne reamintim câte ceva despre fiecare model în parte. Să începem! Unul dintre ele este modelul alături de care BMW a câștigat primul sezon din istoria DTM. Este vorba despre seria 6 Coupé din anii 80, cunoscut intern ca E24. Acesta a fost totodată și prima demonstrație de polivalență din partea BMW, căci seria 6 Coupé era atât un grand tourer veritabil pe șosele, cât și un alergător de seamă în campionatele de turisme, îmbinând într-un mod excepțional rafinamentul cu performanță. BMW M3 de la finalul anilor 80 a fost cel care a dus litera M la un cu totul alt nivel. Practic, o mașină de curse omologată pentru stradă, prima generație M3, demonstra că nu-ți trebuie un motor mare ca să fii performant, ci mai degrabă un șasiu echilibrat, frâne bune și aerodinamică. Astfel, M3 din generația E30 a fost cel mai de succes model din istoria curselor de turisme, dar s-a remarcat și în lumea raliurilor, unde a câștigat și o etapă în VRC. Cu așa palmares, nu este de mirare că primul M3 a rămas, pentru multă lume, o mașină de poster, chiar și în zilele noastre. Cu M5, BMW adaptează conceptul de vehicul de performanță unui sedan mare, spațios și confortabil. De-a lungul generațiilor, rezultatul a fost o limuzină elegantă, dar cu un accentuat estetic sportiv și cu un caracter dual. A treia generație BMW M5 este prima care a primit un V8 sub capotă. Prin urmare, performanțele erau echivalente cu cele ale supercarurilor vremii. Inspirată din lumea Formulei 1, generația E60 a lui M5 și-a lăsat în mod inedit amprenta atât în istoria BMW, cât și în universul limuzinelor de performanță. A fost primul model BMW M din istorie cu un motor V10 sub capotă. Cu un raport de 100 de cai putere pe litru, M5 dispunea de resurse de putere greu de imaginat în acea vreme. Tocmai de aceea a primit selector de moduri pentru livrarea puterii. A fost prima mașină din lume care să dispună de așa ceva. 1M Coupé a fost o binevenită reîntoarcere la vremurile când performanța era echivalentă cu simplitatea. Animat de un motor cu 6 cilindri, echipat cu transmisie manuală și livrând puterea pe puntea spate, acest cupé compact a cucerit inimile tuturor iubitorilor de sportivitate. BMW avea în plan să producă 2700 de unități, însă la finalul producției, 1M făcuse fericiți peste 6300 de doritori. Folosind eficient resursele tehnologice actuale, BMW M4 se laudă acum cu peste 500 de cai putere. Rămâne însă o super sportivă prietenoasă pentru că dispune de o multitudine de reglaje ale parametrilor de funcționare. Are 10 moduri de control al tracțiunii, frâna are reglaj în 2 trepte, iar tracțiunea integrală îți permite să controlezi cu ușurință mașina chiar și la limita aderenței. X5M este un exemplu al performanței unui model cu dimensiuni generoase. Propulsat de unul dintre cele mai sofisticate motoare V8 de pe piață, X5M poate sprinta la fel de repede ca oricare supersportivă, însă, în același timp, este și unul dintre cele mai spațioase și practice modele din gama actuală BMW. Te invităm așadar să faci cunoștință și live cu cele mai performante modele din familia BMW M la BMW Pro Leasing Motors, noul tău dealer BMW M. Echipa BMW Pro Leasing Motors îți propune o experiență spectaculoasă cu modelele BMW M în showroom-ul BMW Pro Leasing Motors.